Bine v-am găsit! Astăzi vă prezint o rețetă de castraveți în oțet în două variante. Una pentru vară, ce poate fi servită imediat, și alta pentru iarnă, care poate fi păstrată timp îndelungat. Încep cu rețeta de vară și tai în felii subțiri 2 castraveți de dimensiune medie. La final e nevoie de aproximativ 250 de grame de castraveți proaspeți. Dacă sunteți pentru prima dată pe canalul meu, bine ați venit! Nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent de fiecare dată când postez o nouă rețetă. Tai rondele un sfert de ceapă galbenă, puteți folosi și ceapă albă sau roșie după preferință. După ce am pregătit aceste două ingrediente, le transfer într-un bol încăpător și adaug o linguriță de sare de mare, o lingură rasă de zahăr tos, un sfert de linguriță de fulgi de ardei iute, 80 de ml de oțet alb din vin și 250 de ml de apă. Amestec totul foarte bine și dau la frigider pentru 4-6 ore înainte de a servi. Castraveții vor avea acel gust de murături, dar își vor păstra textura crocantă. Se pot ține la frigider pentru maxim o săptămână, iar pe măsură ce vor sta se vor înmuia. Mai departe vă voi arăta cum puteți adapta această rețetă pentru a conserva castraveții pentru o perioadă mai lungă de timp. Adaug ceapă tăiată în 2 borcane de 400 de grame și rondele de castravete cât să umplu borcanele. Puteți folosi și castraveți întregi sau tăiați în 4 după preferință. Adaug și 3-4 căței de usturoi, o linguriță de zahăr, o linguriță de sare de mare, o linguriță de condimente pentru murături. Ale mele conțin boabe de muștar, coriandru, frunze de dafin, boabe de piper. Acopăr cu 40 de ml de oțet alb din vin și restul completez cu apă caldă la 80 de grade Celsius. Puteți prepara și separat acest lichid și apoi să-l turnați în borcane. Voi lăsa proporțiile în descrierea videoului ca să puteți calcula dacă vreți să faceți cantități mai mari sau să folosiți alt tip de borcane. Sigilez foarte bine capacul borcanelor, apoi le învelesc în ziare. Se pot folosi și niște prosoape sau cârpe de bumbac. Acestea au rolul de a reduce șocul, astfel încât borcanele să nu se spargă. Pun borcanele într-o oală pe care o umplu cu apă și fierb la foc mic pentru aproximativ 15-20 de minute din momentul în care apa începe să clocotească. La final le las să răcească și aceste borcane pot fi păstrate o perioadă foarte lungă de timp într-un loc răcoros și ferit de razele soarelui. Aceasta a fost rețeta de astăzi. Am pregătit împreună două variante de castraveți în oțet, una rapidă, ce se poate servi imediat, și alta ce poate fi păstrată pentru alte ocazii. Sper că v-a plăcut și de aceea nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja, să dați like și share. De data viitoare!